Și eu îi spuneam la fel, dacă fac ceva rău, spune-mi. Pentru că ești oglinda mea. Cei doi merg în viață nu doar ca să câștige, nu doar ca să facă niște copii, nu doar ca să aibă o viață sexuală, ci ca să fie o oglindă unul pentru celălalt și să știe să se aprecieze pentru fiecare vârstă frumoasă. A fost bolnavă, vreau să spun că el a minimalizat problema cu degetul, nu a fost chiar așa. Ia uitați-vă dacă are ceva. Acum nu mai am nimic. Dar el a spălat vasele în toată perioada asta. Și eu i-am spus, îți mulțumesc din suflet pentru asta. L-am apreciat pentru că și-a dat seama că eu nu pot să mă vindec până când nu păstrez o anumită igienă a mâinii. Și el a înțeles lucrul. Vorba e că am și un antrenament. Când eram eu copil acasă, asta era sarcina mea de fiecare zi să spăl vasele. Așa că n-a fost foarte complicat, dar mă bucur că s-a vindecat, nu mai trebuie să le spăl. Exprimarea aprecierii reciproce este foarte exact statuată, precizată în Biblie. Și dacă spun asta, dumneavoastră și știți la ce carte a Bibliei să deschideți ca să găsiți aceste sfaturi, da? La Efeseni. În Efeseni mi se spune așa, ca semn de apreciere și de bună trăire în familie. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului. Bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea. Aprecierea nu trebuie să se limiteze doar la vorbe, doar la gesturi din astea ocazionale sau festive, ci trebuie să meargă așa cum a mers la Domnul Hristos, până la capăt. Aprecierea înseamnă și gesturi frumoase. Poate că unii sunteți scumpi la vorbă, dar puteți face gesturi frumoase. O floare adusă acasă înseamnă un semn de apreciere. O cămașă călcată frumos înseamnă că te apreciez și vreau să arăți bine în societate. Eu, ultimul lucru pe care l-am primit frumos ca semn de apreciere a fost vara aceasta. Am intrat în cabinetul unui profesor pentru ultima întâlnire înainte de prezentarea tezei de doctorat și atunci așteptam verdictul. E bună teza sau nu e bună? Am trecut sau nu? Și bineînțeles că l-am luat pe el, hai cu mine. Și l-a stat afară și am intrat. Și când am ieșit de la profesor, Vali nu mi-a zis nimic. I-am zis că e în regulă, el n-a zis nimic, dar mi-a dat o cană. O cană de băut apă, pe care scriau niște cuvinte foarte frumoase. Nu le-am scris eu, nu știu cine a fabricat-o. Dar tu ai ales cana. Căminul poate fi modest. Poate vă gândiți, domnule, asta cu aprecierea costă mult, să cumpără o mașină, să... Nu. Căminul poate fi modest, însă poate fi întotdeauna un loc al cuvintelor prietenoase și al faptelor bune, un loc în care curtoazia și iubirea sunt oaspeți permanenți. Nu contează modul prin care îți exprimi aprecierea pentru celălalt, ci contează să-ți o exprimi. Următorul element care poate face ca familia să reziste crizelor și să nu se destrame. Soții sunt dispuși să rezolve crizele împreună. Și ce mare lucru e spus aici? Care credeți că este cuvântul sau cuvintele importante din acest enunț? Sunt dispuși. Sunt dispuși. Da. Sunt dispuși și împreună. Din fericire, Satana nu doarme. Aici este marea artă, aș zice, a familiilor care supraviețuiesc. Aici este marele secret de ce unii continuă și alții se despart. Unii sunt dispuși și alții nu sunt dispuși. Sau unul e dispus și altul nu e dispus. Și dacă nu sunt împreună, Satana nu doarme și încearcă să lovească
în cele mai frumoase cupluri. Și acolo unde se pare că totul este perfect, acolo vine și lovește. Și ce se întâmplă? Unii trec mai departe, alții apar ca acolo pe ecran, unul într-o direcție și altul în alta. Și din experiența noastră de 34 de ani, aproape 35 de ani de căsnicie, că orice cămin trece prin crize mari, oricât de mult am spune că ne iubim, oricât de mult am spune că la noi totul a mers perfect, nu este adevărat. Nicăieri nu merge perfect. Orice cuplu este încercat. Perfecțiunea vine din ceea ce au spus câțiva de aici, de la cor. Perfecțiunea vine din dispoziția celor doi de a rezolva problema. Pentru că amândoi, dacă vor să discute despre greul care apare în familie, greul acela devine ușor. Recent, foarte recent, am discutat cu cineva foarte drag mie, care îmi spunea: am încercat, am făcut totul și chiar așa se întâmplase. Dar celălalt n-a făcut nici... Și nu era vorba de lucruri care erau imposibile sau lucruri costisitoare, nu. Era vorba de a fi dispus. Și a zis: nu mai pot. Un gest, dacă atunci ar fi zis, dacă măcar atunci ar fi dat un semn, dacă și în ultima clipă, când m-am dus cu el să vorbesc cu cine trebuie, ar fi zis altfel, aș fi fost gata. Fără acest împreună nu există soluție. Și cuvântul inspirat zice: nici soțul și nici soția nu trebuie să exercite asupra celuilalt o stăpânire arbitrară. Nu încercați să-l siliți pe celălalt să cedeze dorințelor voastre. Nu puteți face astfel și să vă bucurați încă de dragostea celuilalt. Sunt două extreme. Una, nu fac niciun efort. Celălalt trebuie să aibă mereu inițiativă. Eu mă mulțumesc cu ce-o fi. E așa, e bine. Nu e așa, nu-mi pasă. Și cealaltă